Ieși-te, băieție, dacă e o seară, așa, băieție. Ieși-te, băieție, acorda. E acorda, eu. Ieși-mă. Urda. Cine? Urda. Și du-te la Într-un videoclip cu Tăioară. Băi, eu nu știu. Da, mă. Du-te, bă, că eu nu știu nică. Băi, Iuliaca, eu nu știu nică. Iaca, nică. Nu, tot nu pot să merg la alea. Cântă vreun cântec. Gata, Cânt moldovnești, cânt moldovnești. Mieldovina, Niurgeasa, Mielda Madame Jamal. Băi, moldovnești. Și moldovnești cânt. Șurile, mârle. Hardavalda, Moldovanca, vine coace el, Moldovanca, și să ne ducem la Moldovanca și când acolo să apucăm pe Moldovanca. Să apucăm pe Moldovanca. De ce s-o apuci? Să apucăm de toate cele, să facă toate cele. Tătucelea, Moldovanca. Ia cânt moldovnești. Cântă-i ceva. Păi verzi de lobodă. Ia cânt. Păi verde lobădă, hai la lobădă la Valea Bește acolo, la prin rod acolo ia. Să ne mai vedem, muleacă, mai, să ne mai... Nu, taci de gură. Să ne... Cozi, taci copii odată, taci și odată, cam o să ne ducem odată și ne ducem odată și când să vă Unde pară duci? bine, măi, băieți, Unde te duci? la prirodă. Dai să faci la prirodă. Băi, măi. Cum nu știi să faci la prirodă? La prirodă. Da, băi, da, seamănă pe mine și pe mine seamănă, mă. că Ia eu cântă cel manele. mai- Băi, cântă manele. Cântă care. Nu pot uita ochii.